Vara lui 2016 este o vară care va fi păstrată în amintirea Europei ca o vară a schimbărilor. Și ca întotdeauna schimbările provoacă temeri, provoacă convulsii și lovitura mare primită de Europa, deși unii fac confuzia sau suprapunerea perfectă între Uniunea Europeană și Europa, a fost acest vot pentru Brexit. Și din start vreau să spun un lucru, că e cazul să nuanțăm lucrurile, adică să le vedem pe anumite felii. Chiar dacă e mai facil să mergem direct cu o concluzie finală, să spunem, wow, UK a întors spatele Europei, Europa s-a rupt, sau lucruri de acest fel, ele nu ajută dacă chiar vrem să găsim pași înainte sau vrem să înțelegem fenomenul. De exemplu, eu personal aș fi dorit ca votul din Marea Britanie să fie un vot pentru rămânerea Uniunii Europeană. Dar trebuie să recunosc că mi-am dorit lucrul ăsta în principal pentru România, pentru că România în Uniunea Europeană are nevoie de parteneri ca Marea Britanie. Eu sper că și în continuare noi să putem avea niște relații privilegiate, acel parteneriat strategic, cea faimoasă linie Washington-Londra, să continue. În același timp, înțeleg că liderii și cetățenii Marii Britanii au avut motivele lor pentru care au vrut să iasă. Chiar dacă a fost un vot relativ strâns, 51,9 au votat pentru. În același timp, trebuie să mai facem o diferențiere între tot ce s-a spus în campania pentru acest referendum și votul și motivele pentru care au dus la asta. Ca în orice campanie electorală, mai ales una pe muche de cuțit, cum se spune, s-au folosit și Marea Britanie multe argumente emoționale, multe populisme, multe lucruri fără fundament. Dar asta nu înseamnă că n-au stat și motive reale sau motive de nemulțumire la adresa funcționării Uniunii Europene. În 73, când Marea Britanie a devenit parte a Uniunii Europene, Uniunea Europeană, pe atunci piața comună, cum îi spunea, era un loc al colaborării economice, a unei uniuni vamale. Era un loc al libertății și a unui spațiu comun al unor idei și valori. Din păcate, și noi am mai spus asta nu doar acum, Uniunea Europeană a devenit foarte mult și un spațiu al birocrației și al corectitudinii politice. Nu doar asta, deci atenție, nu trebuie să mergem spre extreme, deși e la modă să facem lucrul ăsta. Și atunci mulți din Marea Britanie, bineînțeles că au dorit să scape de acest lucru. Au văzut Uniunea Europeană ca un blocaj, ca un factor exterior care pune în pericol un anumit mod de viață. Bineînțeles, există și anumite nostalgii de pe vremea imperială a Marii Britanii. Există și anumite naționalisme care nu sunt de neglijat. Dar rămâne de văzut. După cum am văzut în ultimele săptămâni, starea economică a Marii Britanii nu s-a prăbușit așa cum trâmbițau imediat, unii chiar cu bucurie, cu oarecare satisfacție, zice, nu, uite, meritați acum că ați votat greșit. Îndrept că orice vot poate fi populist, poate fi influențat de motivații greșite. Dar Marea Britanie este încă una din puține țări din lume unde se mai respectă democrația constituțională. Noi nu trebuie să facem un idol din democrație, pentru că populația poate să voteze greșit și cu 52%, cu 60% și cu chiar 90%. Însă acolo se respectă anumite lucruri. Am văzut zilele astea foarte multe glume și critici la adresa lui Boris Johnson, noul ministru de externe al Marii Britanii. E un personaj care mie nu-mi inspiră încredere. Dar cheia batjocoritoare cu care mulți l-au tratat este clar nepotrivită, este inadecvată. Și nu spun asta doar pentru că nu-i frumos să trateze așa un diplomat al unei țări. Dar omul respectiv are în spate niște voturi. Și într-o democrație lucrurile astea contează, nu poți să le ignori. Alții din Uniunea Europeană au atitudine elitist, progresistă, care spun, domnule, nu, chestiunile astea legate de Uniunea Europeană, de funcționare, de economie, de reguli, de bănci, de competitivitate, sunt prea complicate pentru omul simplu. Nu mai trebuie să facem referendumuri. Și ca să nu mai ajungem în situația în care s-a întâmplat în Franța, în Olanda, în care populația a votat împotriva Constituției Uniunii Europene. Deci suntem într-o situație în care, pe de o parte, unii spun nu mai apelăm la vot, și atunci ce înseamnă? Că avem încredere foarte mare într-o elită din Bruxelles care știe mai bine ca noi. Vedem însă uneori că elita asta, și putem să ne referim puțin la Juncker, președintele Comisiei Europene, dă dovadă niște comportamente și atitudini cam nepotrivite. El, de exemplu, e foarte prietenos cu Rusia, cu Putin. Și noi putem avea încredere în lucrul ăsta. De asta am spus că pentru noi ca români aș prefera ca Marea Britanie să rămână în Uniunea Europeană.
E bine că avem o colaborare strânsă cu ei, cu NATO. E bine că la summitul la Varșovia s-a vorbit despre lucrurile astea. Chiar dacă n-am obținut noi ca țară tot ce am fi vrut, acele garanții de securitate în Marea Neagră și flotila și batalionul NATO, dar în același timp trebuie să înțelegem că, fără să ne fie teamă, mai ales noi credincioși avem o încredere că Dumnezeu e în controlul lucrurilor și nu trebuie să ne sperie aceste transformări și aceste schimbări care apar, în același timp trebuie să înțelegem că fiecare interesul poartă festul, cum spunem noi așa românește, și în Uniunea Europeană există acest nucleu dur reprezentat mai ales de Germania și Franța. E drept că Uniunea Europeană pentru România a semnat mai ales lucruri pozitive, dar Germania și Franța uneori trag focul la oala lor, cum se spune în termeni așa populari. Modelul de funcționare a Uniunii Europene și a zonei euro e un model care a favorizat oarecum Germania și pentru o felul de înțeles că ei au muncit mult, au riscat mult, dar în același timp nu putem merge înainte cu Uniunea Europeană în care există, să zic așa, unii mai puternici, nu doar prin muncă și prin, să zic așa, prin istorie, ci și prin aranjamentele politice curente. Și din cauza asta și Marea Britanie a spus, a observat că Franța este foarte avantajată de politica agricolă, Germania de politica economică și riscau ca pe termen mediu și lung ei să fie oarecum blocați. E drept, cum spun alții, că și Marea Britanie a beneficiat de faptul că a fost parte în UE, a beneficiat de acel rabat care l-a primit înapoi, dar politicienii de acolo au gândit și așa, mulți dintre ei, nu toți, știți că a fost care pe care, au considerat că e mai bine pe termen mediu și lung ca Marea Britanie să iasă. E dreptul lor, noi trebuie să respectăm lucrul ăsta, e drept pentru că pe noi ca români ne afectează și la un mod personal, pentru că se știe bine că în ultimii ani sute de mii de români au plecat în Marea Britanie. Chiar o paranteză importantă ar fi să spun că foarte mulți evanghelici, procentual vorbind sau relativ ca procent din populație, au plecat în Anglia. Și de la noi din biserică sunt multe persoane care în ultimii ani au plecat, mai ales în zona Londrei. Și bineînțeles că aceste schimbări cu Brexit-ul produc niște nemulțumiri, produc niște spaime, au fost și îngrijorări, au fost și niște atacuri la adresa unor români, la adresa unor polonezi, care nu fac cinste unei țări ca în Marea Britanie, dar din păcate asta este lumea în care trăim.